Noi, oamenii, suntem învățați și, în același timp, mi se pare normal să facem curat în casă, să dăm cu mătura, să ștergem praful, să luăm pânzele de păianjen din colțuri, însă foarte puțini dintre noi suntem învățați că a face curat în casă cu adevărat nu se rezumă doar la aceste obiceiuri. Așa cum se depune praful, mizeria în casă, așa se depun și gândurile, emoțiile, energiile noastre negative. Aceste energii nebenefice rămân impregnate sub forma unor amprente energetice în canapea, în pereți, în aerul din cameră, în colțuri și în alte obiecte. De ce este important să știm aceste lucruri? Pentru că aceste energii negative ne influențează în mod direct și ne scad vibrația energetică, lucruri care ne afectează în toate ariile vieții, incluzând relațiile, sănătatea, starea de bine, banii, cariera. Motivele pentru care este necesar să-ți cureți casa de energii nebenefice sunt infinite, dar o să-ți oferim un mic exemplu ca să înțelegi ce poți risca dacă nu incluzi această practică în viața ta de zi cu zi. Să presupunem că stai la bloc, vii de la muncă după o zi nu tocmai plăcută și abia aștepți să ajungi acasă. De cum ai intrat, ceva din casă ți amplifică foarte mult starea de iritare, rău sau disconfort. Și din această cauză, în scurt timp ajungi să te cerți foarte, foarte tare cu persoanele dragi din familie. Tocmai ce ai fost victima unor energii care există în casa ta adunate de foarte multe zile pentru că nu a fost curățată la timp. Aceste energii pot fi ale tale, ale celor din casă, dar în același timp pot fi și ale vecinilor. Având în vedere că stai la bloc, energiile nu țin cont de pereți și de fier betonul care compartimentează apartamentele. Nu ar fi păcat ca tu să ai o stare proastă doar pentru că vecinul de dedesubt a avut de dimineață o ceartă cu nevasta? Evident că da. Ce face curățarea casei de energii negative? Elimină multe dintre aceste posibile provocări și suferințe gratuite. Pentru că, să presupunem că tu oricum erai iritat în ziua respectivă, dar nu erai atât de iritat încât să te cerți cu familia. În cazul în care casa ta era curățată, tu evitai această ceartă cu familia și te simțeai și mai bine, pentru că energia din casa ta ar fi fost una benefică ție. Doar intrarea pe care ai fi avut-o în casa ta ți-ar fi schimbat într-un mare procent starea de iritare și disconfort cu care ai venit de la serviciu. În acest video îți vom arăta cum să transformi, cum să alchimizezi aceste energii negative nebenefice într-unele pozitive și benefice. Vrem să mai înțelegi faptul că nu există riscul de a curăța aceste energii negative dându-le altora în același timp. Scopul nu este să scăpăm de ele și să nu ne intereseze unde se duc. Nu, nici de cum. Scopul nostru este să le transformăm prin puterea interioară pe care o avem, așa cum am aflat atât în volumul 1 cât și în volumul 2. Cum facem asta? Ne folosim de câteva instrumente. 1. O formulă energetică pe care ți-o vom oferi imediat. 2. Lemn de Palo Santo, salvie sau tămâie. 3. Încrederea în puterea ta interioară de co-creator sau copil de Dumnezeu. Pasul 1. Aprindem lemnul de Palo Santo, salvia sau tămâia, depinde ce dorești să folosești. Lăsăm puțin să ardă, câteva secunde, după care stingem și lăsăm să iasă fumul pentru că acesta ajută la curățare. Pasul 2. Vizualizăm o cruce de lumină imaginară pe rând în fiecare colț al camerei pe care vrem să o curățăm, pe fiecare dintre cei 6 pereți ai camerei, geamuri și uși. În același timp, ne imaginăm cum aceste cruci devin din ce în ce mai strălucitoare, luminoase și din ce în ce mai mari, ajungând să învăluiască întreaga casă. Ne dorim să înțelegi că simbolul crucii de lumină este un simbol extrem de vechi și extrem de puternic, având putere de transformare și, foarte important, nu are conotație religioasă. Înțelegem că mulți dintre oameni au auzit de cruce doar de la biserică, dar vrem să înțelegi faptul că, dacă tu nu vrei să aibă legătură cu biserica, nu are.
În cazul în care intervine mintea, care nu are încredere în ceea ce faci, dă-o la o parte. Pur și simplu nu o băga în seamă. Adu-ți aminte că ea nu cunoaște multe lucruri, dar poate fi educată în timp, prin repetiție. Nu ne interesează ce crede ea, ne interesează doar că acest proces de curățare funcționează. Pasul 3. Acum, împreună cu instrumentul de curățare, în cazul nostru lemnul de Palo Santo, și în același timp în care desenezi crucile imaginare în zonele dorite, rostesc tare, în șoaptă sau în gând următoarea formulă energetică. Fie ca toate energiile negative, gândurile, emoțiile, trăirile, atât ale mele cât și ale celor din jur, care sunt împotriva binelui meu cel mai înalt și al celor cu care interacționez. Fie ca toate fricile, temerile, ignoranțele, necunoașterea, invidia, judecata, lăcomia, vanitatea, mândria și toate cele asemenea lor să se topească în lumina și iubirea emanate de simbolurile crucii de lumină, activate de însăși prezența divină din interiorul meu. Așa să fie, așa și este. Această formulă este creată din cuvinte, pentru că, după cum deja ai aflat, cuvintele sunt purtătoare de energii. În cazul în care dorești să schimbi cuvinte din această formulă, să știi că poți să o faci în siguranță. Conectează-te la sufletul tău și ascultă dacă acesta îți trimite un mesaj în legătură cu ce anume ai dori să adaugi, înlocuiești în această formulă care să ți se potrivească și mai bine. În cazul în care crezi și rezonezi cu îngeri, arhangheli, ghid spirituali sau alte entități de lumină, le poți invoca să fie alături de tine în acest proces de purificare. De asemenea, te rugăm să ții minte că, pentru a curăța întreaga casă, este necesar să folosești acești pași în fiecare cameră a casei.